și bine v-am regăsit la un nou episod din Minecraft! Yupi! Știu că nu am mai postat de vreo 2-3 luni, nu știu cât a trecut de atunci, dar tot ce știu eu, că astăzi intrăm pe mapa aceasta. Știți mapa aia că am făcut toată platforma aia? Eu mi-am luat telefonul, adică pe ăsta care filmez acum pe el. Da. Și după aceea eu n-am mai postat foarte mult, fiindcă mama mea nu a putut să-mi ia telefonul foarte repede. Și de asta doar atâta pot să fac. Și na, video pe un video o zi da, o zi nu. De acum încolo. Ia uitați, vedeți ce vreau să vedeți pe mapa asta, ia uitați ce am făcut. Uite și acolo să vedeți. Gata. Decât să iau cu trenul, mai bine merg pe jos. Sau cu elitra. Să vă întâmple, să se întâmple așa ceva. Oh, de nu am trecut așa, mă. Ia uitați cum am trecut eu. Deci... Uitați ce decor am făcut. Aici arată așa, că e bădită, da? Și trenul să se întâmple așa. Ați înțeles voi? Aici e frumos, frumos intrăm. Am făcut o piscină și asta e piscina noastră și ca decor am făcut așa cu astea, cu ghiozdanele astea. Așa îi spun eu că așa îmi place. Și pe ce intrăm în piscină, uite așa e cărțile mele. Mai citesc în fiecare zi. Uite. Dar tot ce trebuie să vă spun vouă, unii dintre voi sunteți mici, unii dintre voi sunteți mari și trebuie să înțelegeți că chiar trebuie să stăm în casă. Nu-i de glumă cu virusul ăsta. Nu credeți că eu vă spun ca prostul așa, bă, nu te mai uita la ăla că ăla spune să nu așa. Eu vorbesc serios, nu glumesc. O grămadă de youtuberi spune serios și așa au scăzut youtuberii. Din cauza voastră, fiindcă voi nu sunteți înțelegători. Cum ar fi, de exemplu, iHeyPin, că el a scăzut doar 13 abonați din cauza voastră. Nu înțeleg, dar el, chiar dacă a spus, el v-a făcut un bine, că v-a învățat și pe voi, poate nu știați chiar, că părinții voștri poate în altă țară, voi locuiți cu bunicii voștri și nu puteți să faceți na. Ați înțeles? Cred că o să luăm o mică pauză până ajung acolo. Ne revedem. Da, filmează. Scuzați-mă. Sunt mereu neatent. Am uitat să închid ăla. Bine, mereu mă obișnuiți ca pe Roblox să fac așa. Nu sunt obișnuit să fac așa mereu. Că poate joc eu Minecraft de 3 ani, dar Roblox-ul joc de 4 ani. Deci, da. Ca și cu mâncărică. Deci acolo ați văzut ferma noastră, bine, am luat ferma, că nu ne mai trebuia, fiindcă am făcut toate astea. Aici am avut o problemă mică cu un cripălaș. Aici e toate numele cu aici. Da. Aici portalul. Ca decor să vă arăt, uite aici așa frumos. Să mă simt la plajă, într-un fel, să stau aici printre ăla. Și uitați la ce m-am gândit eu, dar astăzi o să ne dăm pe nu o să ne dăm pe creativ. O să-mi pare rău că nu o să mai pot să-mi țin armură acolo, dar o să trebuiască să-mi o țin pe mine. Iupi! Dar o să ne trebuiască două. Mai fac eu una, că am destul de resurse. Dar și aici o să mergem azi la minat acolo. Scuză-mă. Și nu mai spațiu în inventar. Puf. Asta dacă nu trebuie să le duc undeva. Da, și am găsit diamante ieri. Trebuie să mă duc jos. Și să-mi pune elitra, că nu o să mai zburăm cu elitra, că îmi scade din mâncărică.
Unde e? Stai să vedem. Uite aici. Puf. Puf. Da, fiindcă n-am săgețile să mă putea. Ați înțeles. Bine, eu mi le pun aiurea, nu mă interesează unde le pun. Nu am grijă de inventarul meu, le pun așa unde apuc și de unde apuc. Semințele le păstrez, da, o să... Nu știu ce o să facem astăzi. Întâi să mâncăm. Să vedem, iron nu avem. Ba am iron. Ba da, avem iron. Stați puțin el. Eu mă duceam la piață. Dar ia uitați, aici ne dăm mâncărică. Planșițica. Aici stăm frumos și ne relaxăm. Asta într-un fel e ca în casă. Nu m-am gândit și la altceva, dar nu. E de ajuns și eu cu asta. Nu dacă i-am pus la copt. 5. Nu mai trebuie. Doar acolo era. Stai să mă aici să văd cum fac un arc. De unde am eu bambus? What? De unde am bambus? Vă vedeți un bambus în inventar? What? Și nici nu sunt pe creativ. Asta mă face curios puțin. Mi-a răs viața. Da, asta așa? Nu. Scuze, băi, trebuie să ne dăm pe creativ. Înțeleg ce nu fac eu bine. Fac și de-astea? Hai că fac și de-astea. Astea unde le mai pun, lasă că nu mai contează. Da, pe jos. Nu trebuie mie deocamdată. Scuze, băi, trebuie să ne dăm pe creativ, că nu avem ce să facem altceva. Mi-a viața. Jur că mi-a viața pe Minecraft. Cu ăsta nici nu ne trebuie. Ăsta ne trebuie. Băieți, duceți-mă la psiholog, că sunt chiar de put. Da, așa am făcut și mieli. Ei. Dacă v-ați uitat mai bine undeva pe acolo, diamantele le pun aici. Asta le luăm. Trebuie să le dăm puțin pe creativet. Dacă vă uitați mai bine, eu nu am... Dacă vreți și voi, căutați pe Google Happy Mod, decât să vă chinuiți cu aptoide și toate astea. Ați înțeles? Și o să trebuiască să luăm un cap de Steve. Așa și că normal stand. Uitați cum să faceți să nu zică prietenii voștri în ghilimele că v-ați dat pe creativ. Uite așa vin.
tras numai un. Ce-a strâns o legătură. Mâine trebuie mâncărică. Cărniță, cea mai cărniță. Bun. Bun. Bloc de diamant o să facem noi. Avem multe de făcut. Scuzați-mă, dar chiar ar trebui că alea să găsești greu. Dar mai trebuie încă un diamant. Dar nu știu unde găsesc eu diamant. Asta e problema mea. S-a făcut și noapte. Da, mulțumesc, viață. Mă duc pe el, o să mor dacă sar de aici. Mă dau mai jos, mă pun în copac. Acolo minăm noi. Secret. Să știe nimeni. Omor. Ați distrus ceva? Ați distrus un copac? Nimic? Ba da, ați distrus puțin. Hai să mergem la mina. Făcut să nivelez aici. Uitați, nu să ne punem nici deocamdată nimic. O să ne punem câteva chesturi să ne mai lăsăm prostioarele aici. Trebuie să mănânc. Am uitat aici că trebuie să... Hai să mergem să minăm. Yay! Aici mi-am pus eu să mai... Ați înțeles. Să mai pun sus acolo. Mai bine. Uite aici am rămas eu. What? Unde? Nu de-a apărut silverfish-ul ăsta. Un diamant. What? Bine, să vă demonstrez ce am făcut aici. Mapa asta nu am făcut-o eu. Asta e o mapă care mi-a creat un prieten. Și mi-a pus o grămadă cadouă aici. Dar eu, în rest, mi-am făcut... cum se cheamă? Mi-a spus să-mi fac aici acasă în zonă și eu mi-am făcut-o pe survival. A stat 2 zile sau 3 zile să-mi... What? Până unde? What the fuck? Help! Help! Scuzați-mă. Sunt puțin nervos. Păi așa o să am diamante nelimitate. Să fim serioși. Ulala, câte diamante! Gândești cu bine. Bedrock. Poți să spar? Nu pot. What? Dacă facem noi așa o scăriciucă. Încească cu prietenul meu aici. Dacă vreți, el nu are canal, deci e mai mititel decât mine și de asta nu are canal, nu o lasă mama lui. Pe mine mă lăsa din fericire. Nu vreau să mă apuc atât de repede de YouTube, dar am zis, de ce nu? Redstone, yay! Și asta e bun. Ce bine. Redstone. Luminează-mi restonule, lumina și viața mea. Hai, trebuie să săp. Cred că nu e niciun diamant, că dacă... Unde s-a dus silverfish-ul ăla? Un silverfish! What? Mă urmărește? De ce? Acum nu. Mă, ia mai lasă-mă. Experiență? Yeah! Ați văzut, băieți, aproape fac... Bine, și fete, aproape fac... Și eu level 30 și pot să-mi iau un pickaxe ăla. Cred că mai păstrez. Hai că mai păstrez. Și pe celelalte le luăm o grămadă. Pickaxe ăla. Și până atunci să păm partea asta. Ei. Sperăm că nu-i dăm monștri. Bine, îmi plac monștri. Că îmi dă experiență, dar să-mi dăm de cărbun. Dar dacă ne-aduc eu aminte foarte bine. Dacă mergem noi în spate puțin.
Acolo am greșit eu, am intrat. Am mai strâns legătură. De ce e aici un bloc spart? Oare? Nimic. Nici la prietenul ăla că am găsit ceva. El a creat mapa, el știe ce a pus aici. Cum? Am văzut Iron. Cărbune! Nu! Ulala, câte cărbune! Ce greu a fost. N-am băieți, nu o să le spăr pe alea, fiindcă ați văzut ce se întâmplă dacă le spăr pe alea. Dar mă gândeam la un sistem care nu o să ne mai trebuiască deloc scări, adică într-un fel să luăm apă și să punem fain frumos, să punem apă jos acolo și când cădem, să cădem direct în apă. Ce ziceți, vreți? Că acasă am o găleată și cu lavă și cu apă. Bine, doar cu lavă, nu știu, nu m-am uitat la apă să văd dacă mai am, da? Vedem, da? Vedem noi imediat. Până ajung eu acasă, pun puțină pauză. Stai, că nu pot, nu mă lasă. Nu mă lasă că sunt cu pichepsul. Am ajuns acasă. Yay! La mine dimineața, că acum trebuie să mă culc. Ce zice, să mă ucid? Înainte să mă culc? Da. Nu mă ucideți, fratele, scuze. Unii dintre voi sunteți mai mici și nu înțelegeți. Scuzați-mă. Dacă părinții voștri sunt lângă voi, scuzați. Știu cum e. Și mă uit la YouTuber și asta se întâmplă mereu. Deci, da. Deci, nu am de ce să mă supăr. Și ce nu mai mă interesează, mă duc să iei apă. Pe tine. Și dacă știți... Am uitat să fac șmecherie în pălăria. Pentru nenea Văvălia. Am uitat să fac șmecheria pentru nenea Valeria. Dar știți ceva? Nu contează. Uite, pe ăsta l-am găsit undeva, nu mai țin minte. Mi l-a dropat un creeper. E greu să ți-l dropeze. Bine, doar dacă îl omoară un creeper, da, e greu puțin. Zi, fără să mă culc. Serios? Uite, dacă cadeți de la înălțime și aveți, adică mereu trebuie să aveți asta cu apă lângă voi. Mereu trebuie să aveți. Vă spun eu. Vă spune Alex, numai că Alex n-a avut timp să o pună, da. Nu, cancel. Dacă îmi place să fac infart, dar n-am făcut, iubi. Alex, nu fă infart, că nu e frumos să faci infart. Îmi rămas cu o inimioară. Acum nu trebuie apă. Fuck, creeperii. Pute tu odată în apă. Bubuie la apă, bubuie apă. Ișou. Bubuie inima mea, bubuie inima mea, bubuie inima mea. Din cauza ta. Inima mea. Din cauza ta. Jur că o să pun ceva aici. Nu merge. Să fii... gata. What?
schemuit. Stați puține. Banana bread. Banana bread. O să dureze mult. Hai că pun pauză până atunci. Gata. E bine. De ce nu avem lumină? Frumos. Ia uitați ce am făcut. Eu am fost la masă și ia uitați cât de repede e cobor să nu mi se ducă bolonașule. Uitați că nu mi se ducă. Bolonașule. Vedeți ce am spus? Am rămas cu balonul. Mergem înapoi. Mergem în aer. Așa-i firesc. Au. Așa mă împinge și mai sus. Iubi! Iubi! Dar voi ați spălat acea chestie. Pop! Știți? E mai bine asta. Și dacă vreau să ajung sus. Ce zice să facem? La! Am mai rămas sus. Da. Scuzați-mă. A fost ziua mea. Adevăratele, așa trebuie să fac. Ați înțeles la ce mă refer? Nu? Ați înțeles? Spuneți-mi în comentarii. Știu, fiindcă nu sunt un om apreciat. Eu m-am văzut la un youtuber și știu că nu vă place cum fac eu videourile, că bam lag. Dar dacă vreți o să vă las un link tot spre canalul lui ăla, spre canalul lui ăla. O să vă las în descriere tot ce canale vreți voi. Numai doar să-mi spuneți. Bine, nu să-mi spuneți că vă las eu. Pink, Max, Pisica. Vă las pe toți acolo. Da. Yes. Ei? Nope. Bieți, nu știu ce trebuie să fac acum, că am rămas fără de alea. Să mă duc jos acum, înapoi. Să mă duc jos înapoi. Să mă uit în cisurile astea. Nu apac bucket. Pentru ea. Scuzați-mă. Așa, din obișnuință. Acum noi o să mergem cu Elitra în Nether. Dar înainte să mergem în Nether. Scuzați-mă. Întâi trebuie să ne urcăm după
Ia stai să vedem. Piston. Piatra avem. Gata de ușor. Avem limitar, alea nu. Mergem jos. Avem totul jos. Simpluț. Dar ne trebuie doar două. Și de gata. Avem lemn? Nu. Schimbăm de lemn. Restul nu avem. Desigur. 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 Așa, restul n-am dat. Ce ne mai trebuie? Cam uitat. Restul iron. Piatră. Piatră avem aici. Lemn. Lemn avem. Ne ducem sus. Nu, ați înțeles că voi am plecat. Decât să consum eu elitrau. Pentru lemne nu mă complic. Uite, avem aici o pădure. Dar nu să luăm din pădurea asta, fiindcă eu nu sunt foarte. O să mai ne trebuiască tot felul de lemne. Dar cred că nu o să iau din lemnul ăsta, o să iau din... Nu din braz, nici din ăștia, că ăștia sunt buni. Uite, le iau pe sămico, că nu ne trebuie foarte mult de la. 8 în ajunge, sau când, da. Uite, vedeți, nu e doar 8. Ne ajunge destule. Putem să facem aici. Prietena mea, moaia mea. Nu-i de ajuns. Scuzați-mă că așa sunt obișnuit să fac, să tag în gură câteodată. Tag în gură. Nu știu cum de fapt, asta îmi place să fac mereu. Scuzați-mă că am numărat-o. Nu-i climă. Nu faceți asta, vă rog. Da. Nu-i frumos să faceți așa ceva. Acum o să trebuiască să facem o chestie. Dacă ne mai rămas bine, o să putem să ne facem ce dorim noi. Oare ne-a rămas, oare nu ne-a rămas? Ne-a rămas cu trebuie. De aici, noi o să săpăm. Mai bine săpăm cu lup. Am scăpat din flori. Rain.
Da, scuzați-mă că irosesc niște diamante. Cască de diamante. Nu. Oh, la la. Ce credeți? Să fac și niște pantaloni de diamant? Ce ziceți? Ia să uite. Deocamdată nu luăm pasta. Trebuie. Scuzați-mă, câteodată sunt foarte mari, adică mă enervez singur. Foarte ciudate. Ne ajunge măcar un bloc. Le punem pe rând. Măcar nu ajunge de un bloc. Yay! Am uitat. Scuzați-mă că nu-mi place când e based pe Minecraft. Uite, de asta nu-mi place. Mamă, asta ce? N-am văzut zombelei de ăștia așa, unul cap la altul. What? What? The fuck? What the fuck? What the fuck? Da, omorul, ia să te văd. Este ăsta micu, ăsta. Mi-a viața. Ziceți în cop, hashtag Alex își urește viața. Vă rog frumos. What? The fuck? Ce mă lovesc? Ulala! Ce? Lașule, lașule!
Sunt puțin ciudat. Putea să iasă oricine. Chiar nu mă mir. Uite-te la mine, cât de prost sunt. Vă uitați? Știu că vă uitați, dar lăsați-mă că mă rușinez singur. Așa e. Așa, deci. Nene. Da! Stai, Rania, puțin, te rog frumos, stai, puțin. Doar puțin. Până te... Mi-a trimis colega mea Rania dacă vrem să filmăm, dacă vrem să ne jucăm pe Roblox. Da. Deci, uite, bine, nu iese cum vreau eu aici apă și aici. Ați înțeles voi la ce mă refer? Da, zici că e goală într-un fel. Zici că e goală, chiar zici că e goală. Au băut săracele. Adică săracii. Că sunt doar oi și da. Scuzați-mă, pardon. Deci și cam atât cu acest episod. Ne vedem pe data viitoare, adică la Roblox. Dar stați întâi, înainte să încheiem cu un... Cum se cheamă? Cu un de la FUP. Ui, cu zbor. Deci o să încheiem cu un zbor
Și după aceea, gata, încheiat. Bine cu cumpăr. Stați puțin să mănânc tortul. Tot, e ziua mea. Bine, e ziua lui mama mea, dar de ce nu? Cam suță, bine, frumos. O să știu de la un minut, deci, la revedere, pa!